Zdeo Niham, apa oasedit. Vitiz vor armâna mine. N-ai mă. Gini venit. Gini te aflai, simbâneți. Gini venit. Gini vă aflăm? Ce faceți? Cum hiți? Voiți vă Hristusesc că ne apropiat oa, voiți vă Hristusesc că apropiat să vedeți filmul. Aici film este una mică parte de sufletul meu și una cumată de istoria armânilor. Voi ca să vă întreb torațivații mi mațină de multul chiro. Un pirmifții nu-i da arehati și ți mindesc că va fi subiectul de genitorul meu film. Avzit de alungtile ți dusere tu Hamunisia Balcanică și de compania Macedonica. Se spune că unde mărli capitan aiștei așchere s-a găpisi de una armână. Tu chiro de polim și deadere giuratlu de vreari și pisti de daima. Armâna vulusi vrearea lor pritațea că arupsi un carte hartă în dau. Jumitate iudea de avrutului ei și jumitate uținu tia. Ca semnul a vrearii ei te îndămuseare de znou tu chiro imir. Vărnăoară nu s-a îndămusiră și cartea hartă nu sfeați ună. După polim, el fugi su caftă prin toate locurile iubuna armânii. Voi vă întreb, voi aveți avzite ceva de tare lucru? Hai, vrea să te mărțiți, hai să te mărțiți, bre. Știi, Doamne țari, du știi tine, curcubetul chiar te știi tine. Frate, eu știu. Ghinaua, v-ați spune o dată, dă are un... Ia, bre, frate, treci una umbru. Ia zânenie, ce vrei să înveți, n-a că știu. Lali fota, mutream coață. Aici este una carte mult veche armânilor cu 12 averuri pe care zburăm. Așa. Vezi, auații, aici este hartă, aua este harta a capitanului de așcherite care zburam. Aua, că ce este goală? Aici este jumitate, este țeații o avea armâna. Aici este ucaf mine. Auații, tu locurile este bânează armânii sunt vegliați, tu este văsălii. Când va să află, daule este jumități de hartă și va să facă una, va să iasă trupa de lucruri ține afirim, ta să le spunem pânătora. Da. Și va să umplă ațale 12 averuri de armâni și limba lor. Frate, hiritima ți se scoți ahtari pe rămisi prestilop. Afendul lui mi permitu și prea este. Ma de aceea ce știu eu. A este în biare, dit machizunii, trecutul arbinsii și apoi vrea să treacă tu Italiei. N-a că știți ceva tine vredona vor alte istorii trăiesc în biare. Ora, frate, a este te cafță tine să văză tu munzici de pildo la pișterei acolo va afli. Alășează zic că trapsi că tu vulgării e tu Românie. Așa ziceți voi. Achidă. Ei, atunci lucrurile îți mintesc și mai mult. Mult greu va hibăta să o aflu, aici este armâna mea. Am așa, când va să o aflu, Ca și să vă facă. tu te va să iasă topade. Evanghelie. Prefto Antoni este vați prefto. O, bine, bine. Bună ziua. Bună ziua. Cum va fata, va? Mi petrecut la tine un auș de tarbelișie, să se duce la prefto Antoni,
că el va să spună cam mai multe tățați cafță tine. Ce cafță tine? Ia spuneți-a, mă. Ia mutrat. Aici este carte veacă o caftu bine, jumătatea este asta și este nu este. Eu mi-nduiesc că pot să aflu. Asta ce caftă. Nu va afli doar bine și va te duce de către parte de Macedonie și către România. Nu va ghi către asta parte. Carte petrecoaua. Altțiva nu știi, Nu știu ceva altul. Cale bună cu ajutarea Dumnezeului. Se îmbâneți, sănătate. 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 Vă ajută Dumnezeul. Hei, Ionet! Toni, hai să dau un cadru la clopat. Hai, e. Zbată clopat lui te armânami.